Dragii noștri, lumea se schimbă. Intrați în contact cu noul tot mai mult. Vibrația voastră crește, astfel că vă schimbați de la zi la zi. Există o nomenclatură, o pătură socială aparte. Ea v-a dirijat foarte mulți ani, chiar de milenii. Acum a sosit și momentul schimbărilor. Aceste ființe minunate și-au asumat și ele rolurile lor. Roluri dure, roluri ce au creat experiențe, traume, modificări sociale, modificări a numeroaselor pături sociale, modificări în însăși conștiința omenirii. De asemenea, modificări în chiar conștiința planetei. Voi toți reveniți acum la un real liber arbitru când începeți să conștientizați și folosind liberul arbitru, alegeți noi schimbări în viața voastră. Aceste schimbări sunt radicale. Le veți face treptat, în diferite etape, pe diferite forme de conștiință, așa cum fiecare dintre voi este în etapa sa personală. Miracolele ce urmează sunt de fapt reveniri la voi ca ființă întreagă, ca ființă în uniune cu tot ceea ce este. Noțiunea de tot ceea ce este foarte vastă, multidimensională, pe diferite realități. A reveni la tot ceea ce este reprezintă un miracol. Voi vă veți simți la început dezrădăcinați, pentru că vă rupeți din vechile sisteme, din vechea formă de viață. Vă veți smulge voi înșivă acele rădăcini pentru a vă planta în alte și multiple realități. Conștiința voastră este în creștere. Pe măsură ce vă deschideți către aceasta, pe măsură ce o puteți capta, veți privi cu alți ochi tot ceea ce este în jurul vostru. Ce până acum vă era indiferent, ce până acum nu vă capta atenția, o să vedeți că veți acorda altă atenție și susținere a ceea ce până acum nu vedeați sau nu vă interesa. Voi deveniți ființe conștiente,
ființe ce vă asumați răspundere. Vă asumați o conștiință atât a voastră personală, cât și o conștiință la nivel planetar. Vă veți schimba spre o conștiință în care veți aprecia tot ceea ce sunteți, tot ceea ce este în jurul vostru. Veți aprecia diferit tot ceea ce vi se oferă sau tot ceea ce Mama Pământ vă oferă. Când voi începeți să priviți în jur cu alți ochi, cu o altă atitudine și să apreciați fiecare plantă sau fiecare gest făcut de unul din semenii voștri, să înțelegeți că sunteți pe un alt nivel al vostru de deschidere. Veți începe să apreciați tot ceea ce a fost creat. Veți începe să apreciați diferit propriile voastre creații. Veți începe să vă apreciați pe voi și să vă oferiți o altă valoare vouă înșivă. Veți înțelege că ceea ce manifestați, ceea ce vorbiți, gesturile, faptele, gândurile voastre au o valoare nemăsurabilă, o valoare imensă. Cuvântul, gândul vostru, iubirea voastră este sinonimă cu gândul, cuvântul și fapta divină. Veți înțelege că, indiferent de studiile voastre, voi sunteți o ființă a lui Dumnezeu, care îl manifestați pe Dumnezeu aici pe pământ. Vă veți da o altă valoare. Vă veți da o altă importanță atitudinii, cuvintelor, chiar privirii voastre. Când vă veți privi, veți înțelege că acea imagine a voastră este imagine sacră. Este creație sacră acel corp al vostru. Tot ce voi rostiți este sacru. Indiferent ceea ce rostiți, acel cuvânt are încărcătura sa sacră. Ați experimentat o gamă foarte largă de stări, de sentimente. Erau necesare. Indiferent ce ați făcut, indiferent ce ați spus, totul face parte din marea creație, din marea sacralitate. Treptat, fiecare creație a voastră o veți ridica pe altă vibrație. Fiecare emoție, fiecare sentiment, că a fost de milă, de vinovăție sau de agresiune, veți înțelege să îl ridicați pe altă vibrație. Treptat, treptat, cuvintele voastre de la agresivitate, de la ură, de la mânie, vor urca spre bunătate, spre frumusețe, spre iubire. Este dansul sacru al creației. Voi sunteți astfel creatori. De la un sentiment de ură, îl veți ridica cu propriile voastre forțe, cu propria voastră conștientizare la un sentiment de iubire. Dragii noștri, este o muncă creativă aceasta. Nimeni nu poate să o facă în locul vostru. Nimeni nu are această capacitate de alchimie. Doar voi aveți capacitatea de a transforma ura, mânia în bunătate și iubire.
Deci iată cât de valoroși sunteți. Voi singuri, de la anumite fapte de agresivitate, veți putea să vi le transformați în fapte de bunătate și de iubire. N-ați știut, nu v-ați gândit că aceasta este o muncă de creație. Nu ați conștientizat acest lucru până acum, ba chiar v-ați învinovățit. Acesta însă este planul Pământului. Voi sunteți creatori, sunteți chimiști, fizicieni, matematicieni, sunteți bioenergeticieni. Voi transformați o faptă de agresiune, momente de război, în momente de pace. Transformați alchimic sentimentele de invidie, de gelozie, de mânie, de ură, de neiertare, în sentimente pe o altă vibrație, în sentimente de armonie, în sentimente de pace, de iubire, de compasiune. Aceasta este o muncă a unui creator. Trebuie să fii un creator extrem de capabil și de puternic să poți transforma ura, gelozia, invidia într-un sentiment al compasiunii și al iubirii. Ați avut nevoie de ani, de luni, de frământări interioare pentru a putea face această alchimie. Voi sunteți creatorii. Pentru aceasta nu sunt necesare școli mari, diplome mărețe. Nu, dragilor, este necesară starea voastră interioară, templul vostru interior, unde știți foarte bine prin ce ați trecut ca să puteți transforma aceste stări în stări de o altă vibrație. A sosit momentul să conștientizați acest lucru și să înțelegeți că laboratorul vostru interior a fost un laborator de o viață întreagă sau de multe, multe alte vieți. Aduceți-vă voi înșivă felicitările de rigoare. Dăruiți-vă voi diplomele care vreți sau cinstiți-vă. Ciocniți un pahar de șampanie cu voi înșivă și uitați-vă cât de mult ați reușit și cât de ușor acum puteți face acest lucru. Voi sunteți adevărații alchimiști. Voi sunteți adevărații fizicieni, matematicieni, chimiști. Voi sunteți cei care ați experimentat viața. La nicio școală din marele voastre instituții nu vă învață acest lucru. Este o școală proprie, o școală individuală, unde doar voi înși vă reușiți să faceți acest lucru. Bucurați-vă și înțelegeți că sunteți creatori. Nu așteptați să vină cineva să vă spună acest lucru. Înțelegeți că în interiorul vostru ați creat toate acestea. Înțelegând acestea, veți reuși să vă schimbați mai ușor realitatea în care voi sunteți. Veți înțelege că puterea este la voi, că toate substanțele sunt în interior, doar conștientizați și așa cum până acum atâtea vieți ați făcut lucrul acesta, faceți-o în continuare că o faceți foarte, foarte bine. Chiar dacă noi suntem în jurul vostru, nu putem face această muncă. Suntem echipele voastre angelice, suntem ființe de lumină, suntem arhangheli, însă noi vă onorăm și scoatem pălăria, ridicăm pălăria în fața voastră pentru că este ceva peste puterile noastre să facem această muncă de pionierat pe care voi o faceți în spațiul vostru sacru. Ne înclinăm în fața voastră, vă onorăm
și vă rugăm să fiți conștienți de marea creație pe care o îndepliniți. Prietenii voștri de dincolo de voal. Mulțumim! Apase pe galben și mai departe.